Știi care este cel mai important factor pentru un implant de durată? Nu este vorba de osul în care se aplică implantul dentar. Stai până la final, căci răspunsul o să te surprindă. La începutul anilor 2000, durata medie de viață a unui implant era de 10 ani de zile. Astăzi, putem discuta despre implantul dentar pe viață, prin respectarea anumitor factori medicali. Cel mai important factor este gingia, un aspect încă neglijat de marea majoritate a medicilor. Gingia este prima linie de apărare pentru implant. Este bariera împotriva bacteriilor din mediul septic al cavității bucale. Dacă gingia se inflamează, inflamația persistă, aceasta se va transmite osului, care încet va începe să se retragă de pe suprafața implantului. Și atunci apare eșecul. Dacă vrei să-ți explic cum ar trebui să arate gingia sănătoasă care poate susține implantul, spune-mi în comentarii.